A crescut, a scăzut, e stabil, începem factor economic trend, locul unde învățăm să gândim critic despre bani, stat și decizii. Dacă privim datele oficiale, tabloul pare optimist. Inflația lunară a intrat pe minus. Fructele s-au ieftinit cu peste 6%, legumele cu mai bine de 2%, motorina a coborât cu 3%, iar benzina cu aproape 1%. Mai mult, autoritățile au redus tariful reglementat la energie electrică, ceea ce a tras în jos o bună parte din cheltuielile casnice. Însă, inflația anuală rămâne ridicată, aproximativ 7% față de august 2024. Și aici apare paradoxul. Pe de o parte avem o lună mai relaxată, pe de altă parte, presiunea pe termen lung continuă să apese pe portofeliile noastre. Dar să trecem de la cifre la realitate. Când intrăm într-un supermarket sau ne așezăm la o masă în oraș, descoperim că serviciile sunt și mai scumpe, cu peste 13% față de anul trecut. Transportul, chiria, întreținerea locuinței, toate au crescut semnificativ. Cu alte cuvinte, chiar dacă legumele din piață s-au ieftinit, atunci când adunăm toate cheltuielile lunare, simțim că banii nu mai ajung. Și aici este marea problemă. Inflația erodează încet, dar sigur, puterea de cumpărare. Dacă ne uităm la vecinii noștri, tabloul devine și mai interesant. România a reușit să coboare inflația la aproape 5%. Polonia stă și mai bine, cu circa 4,5%. Chiar și Letonia sau Lituania, care în urmă cu 2 ani erau campioane la scumpiri, acum au stabilizat prețurile. În schimb, Turcia rămâne un exemplu dramatic, cu o inflație care trece peste 60% pe an. În comparație, Republica Moldova este undeva la mijloc. Nu suntem în criză totală, dar nici nu ne putem bucura de o stabilitate pe care o au țările membre ale Uniunii Europene. Inflația nu este doar un indicator pentru economici sau o cifră din rapoarte. Este un fenomen care decide cum trăim zi de zi. Dacă inflația este mare, salariile reale scad. Adică, chiar dacă primim mai mulți lei pe hârtie, aceștia cumpără mai puțin. Creditele devin mai greu de plătit pentru că dobânzile rămân ridicate. Iar economiile noastre pierd valoare. Banii puși deoparte astăzi vor valora mai puțin mâine. Totuși, care este direcția? Prognozele arată că până la sfârșitul anului, inflația ar putea coborî spre 5-7%. Un scenariu pozitiv, dar plin de necunoscute. Riscurile rămân totuși mari. Prețurile internaționale la energie, seceta care lovește agricultura și posibilitatea ca leul să se deprecieze în raport cu euro și dolarul. Toate acestea pot schimba brusc tendința. Ce putem învăța din acest episod? Că inflația este ca o boală cronică, uneori simptomele se mai ameliorează, dar nu putem spune că suntem vindecați. Scăderea de 0,4% din august este o gură de aer, dar presiunea rămâne. Și adevărata provocare pentru Republica Moldova este să transforme această pauză într-o tendință de durată, nu doar într-o iluzie de moment. Pentru că, în final, nu cifrele contează cel mai mult, ci faptul că fiecare dintre noi să simtă în buzunar o viață mai accesibilă, mai predictibilă și mai sigură. Eu sunt Marin Gospodărenko. Ne vedem data viitoare. Până atunci, întreabă, verifică, compară, fiindcă doar așa poți lua cele mai informate decizii. Proiectul Puterea Informației, scutul românesc împotriva dezinformării, este finanțat de Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova.